Să rămână domnișoarelor, să rămână doamnelor, vă salut domnilor. Sunt Dan Georgescu. În acest tutorial vă voi prezenta pașii pe care trebuie să-i urmați pentru a vă înregistra online pe site-ul companiei Blue Diamond. În partea dreaptă aveți două taburi, înregistrare și autentificare. Accesați tabul înregistrare. Apoi, cu grijă, cu calm, cu atenție, completați datele solicitate de companie. Numele dumneavoastră, prenumele, numărul de telefon mobil, un alt număr de telefon, adresa dumneavoastră de e-mail, codul numeric personal, seria și numărul cărții dumneavoastră de identitate. La județ, accesați acest tab și selectați județul. Pentru sector, accesați acest tab și selectați sectorul. Treceți localitatea și adresa trecută în documentul dumneavoastră de identitate. Treceți codul poștal. Iar la final, aveți grijă să bifați acest pătrățel pentru a arăta că sunteți de acord cu termenii și condițiile de utilizare. Finalizați, adică accesați tabul înregistrare. La scurt timp, veți primi prin SMS codul dumneavoastră și parola. Cum vă autentificați? Accesați tabul autentificare, treceți codul de partener și parola. Apoi, finalizați, adică accesați tabul autentificare. La scurt timp, veți intra pe site, adică veți putea comanda produsele pe care le doriți și veți avea acces la biroul dumneavoastră virtual, unde puteți să urmăriți toate informațiile de care aveți nevoie pentru a monitoriza afacerea pe care vă oferă compania Blue Diamond. Cu acestea spuse, vă mulțumesc pentru atenție. O zi bună!